Suntem la cea de-a 20-a ediție a Galei Premiilor Pieței Asigurărilor, o ediție inedită, în aer liber. Mai forțați de împrejurări, mai de plăcere, dar iată, suntem în aer liber de data aceasta. Un eveniment care respectă toate regulile impuse de pandemie. Cu toate acestea am găsit o formă să ne întâlnim cu toții. Începem seria de interviuri ale Galei cu domnul Alin Niță de la 5+, unul dintre partenerii acestei ediții. Bine ați venit! Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație! Cu mare drag vă mulțumim că sunteți alături de noi. Spuneți-ne, care este sentimentul pe care vi-l oferă faptul că sunteți la un eveniment offline, în pandemie? Probabil că din martie nu prea ați mai participat la altfel de evenimente. Chiar asta vreau să remarc, că după o perioadă care a fost numai online, ne-am văzut numai în spatele ecranelor, în momentul de față, mie mi se pare așa, parcă este... Cum e? Ca puterea obișnuinței. Dacă ai câteva zile bune, poate spre 90 de zile, deja înseamnă o obișnuință. Ei, iată că acum parcă ieșim puțin din context, vedem față în față și fețele pe care le-am văzut în spatele ecranelor, mie mi se pare ok. Deci cum ați reacționat când ați auzit că facem gala până la urmă și nu oricum, ci chiar offline? Adică nu ne vedem pe Zoom, ci iată ne vedem într-un cadru live. Evident că m-am bucurat, pentru că și perioada asta a avut și bune și rele, dar în momentul ăsta, nu, e absolut ok. Chiar m-am bucurat că se poate face și că ați avut această inițiativă de trebuie să facem, corelând și 20 cu 2020. Da, a fost o potrivire bună din acest punct de vedere și de asta am zis că nu putem rata o ediție specială. Super! Că tot ați vorbit de perioada aceasta, ce vă lipsește cel mai mult din perioada de dinainte de martie 2020? Dacă stăm să ne gândim că înainte aveam multe discuții, multe relaționări, cred că asta este cuvântul de bază, relaționările directe în care unele lucruri le discuți și altfel decât în spatele ecranelor. Relaționare. Percepeți această perioadă ca pe o pauză în ceea ce avem noi normalitate sau ca pe o tranziție către o nouă normalitate, așa cum spun unii? Mai mult ca sigur tranziție. Tot ce s-a întâmplat până acum nu văd decât o continuitate, poate cu alte forme, dar la un nivel poate mai restrâns, dar cu siguranță se va continua. Și atunci este o altă formă, trebuie să ne adaptăm, este schimbare, trebuie să fim partea schimbării. Din punct de vedere business, probabil că semnele sunt bune pentru 5+. 5+ este cunoscut ca un partener pentru companiile din piața de asigurări și nu numai pe partea de digitalizare, iar acum ajutorul dumneavoastră e cu atât mai prețios. Cum vedeți dezvoltarea acestui sector, chiar și după această pandemie, care iată nu știm când se va încheia vreodată, dar noi tot sperăm că la un moment dat ieșim din titulatura de pandemie? Da, nu pot să spun că nu ne-a afectat. Cu siguranță te afectează, pentru că nu ai fost pregătit pentru un astfel de moment și nu vorbesc numai de procesul în sine de digitalizare pentru tot felul de companii, ci adaptarea întregului proces de business ca să poată fi orientat către digitalizare. Dar, pe de altă parte, este un trend, tendințele sunt absolut clare, pentru că nu ai soluții de digitalizare, mai ales cu această perioadă în care, iată, că până acum vindeai mai direct, vindeai direct către persoane. În acest moment trebuie să pui piciorul în prag foarte clar spre online, spre digitalizare. Deci răspunsul este da, e nevoie maximă de digitalizare în acest moment pentru toate companiile. Așa, este o nevoie pe care cu siguranță o percep și companiile, semnele se văd cu siguranță și va continua probabil acest trend, pentru că și oricum noi clienții ne-am învățat cu toate acestea, cu pandemie sau fără pandemie ne-am învățat să ne fie bine și în mediul digital să ne fie ușor online. Lumea oricum s-a schimbat și drept urmare, chiar și la acest eveniment, ca partener o să dau câteva premii referitor la digitalizare și chiar s-au adaptat frumos pentru această perioadă. Cu siguranță n-au început acum, odată cu pandemia, lucrurile, dar pe de altă parte lucrurile au mers frumos în direcția aceasta de digitalizare. Că tot ați menționat faptul că sunteți parteneri și într-adevăr veți acorda mai târziu puțin câteva premii în această arie de business. Spuneți-ne ce v-a determinat să introduceți 5+ ca partener al acestei ediții speciale a Galei. Am o relație specială cu piața aceasta de asigurări. Înțelegem niște lucruri din spate, vrem să contribuim mai mult la dezvoltarea acestei piețe. Pur și simplu suntem apropiați de această piață și ne dorim să fim în continuare în acest mediu. Și acum, dacă se poate, mesajul acela de care vă spuneam la început și pe care vă rugam să-l adresați, în contextul participării la acest eveniment inedit, dacă ar fi să transmiteți un mesaj
care ar fi acesta și cui l-ați adresat? Da, ați avut o inițiativă bună pentru a crea acest eveniment. Nu foarte, foarte multe organizații am văzut că au făcut această ieșire și vă felicit pentru această inițiativă, vă felicit și pentru ediția 20. În 2020 este o asociere extraordinară și pe care cu siguranță o vom ține minte de acum încolo mult, mult timp. Felicitări încă o dată și așteptăm toți invitații să fie prezenți aici cu care să discutăm.